dai și mă, te rog. Mersi frumos. Așa intră regele, altceva. Da, mă, să vedem ce se întâmplă cu Costela asta, nebuna asta. Ce zice, mă? Da, mă, uite. Stai, mă, că intru acum în platou cu ăștia, să vedem ce se... Ia uitați-vă, mă. Ia uitați-vă, mă, hal de femeie nebună. E măsura ta să mori dacă... Păi, da, ce facem aici? Stai, mă, puțin așa. Stai, mă, să m-am băgat aici cu ăștia. Uite, mă, prăduitorilor, pe aici. Tițone, Tițone! Tițone, cred că o să am nevoie de tine, că mă bate asta, Costela asta. Ce fac, Tiță? Nu-l aperi pe fratele tău, pe băiatul tău. Pua! Auzi? Auzi, mă, pe Costela, mă. Ia uite, bă, ce bine stă Costela pe sandale să moară. Ia uite, mă, altă nebună, se ridică toată lumea. Băi! Cum? Lasă-mă, bă, cu guma. E un fenomen pe Facebook. Da. Să întâlnești în seara asta, nu știu dacă e de ce? Nu am de ce să am emoții, oricum mă aștept. Auzi, bă, mă așteaptă nebun. Băi, nene, bă, ce-ai făcut, mă, nene, mă? Sunt oamenii care nu sunt triști. Triști rău de tot. Și, sigur, pe lângă cei care au venit, au fost în număr extrem de mare de spectatorii. Ia uite, mă, că-s de-ăștia se uită acum. 500... Întotdeauna oameni care fac cultură, dar care ceva la nu folosesc în jurătură. Am constatat nouă dată că mulți omul suferă de sindromul Tourette fără să-și dea seama. Cu siguranță. Jură tot timpul. Cum au reacționat oamenii? Uite, mă, mă filmează camera și mă văd la televizor. Devenit o adevărată vedetă, ce să mai, acum doar pe internet. E online? E în direct? Asta am plecat de la... Bă, dar uite, mă, ce face nebuna asta, mă. Și-a luat asta verde, mă. Asta să vă spun. Bă. Domnul, de la blocați telefonul. De la câteva mesaje. Dracu, mă. Ce caută ceva. Și fetele alea despre care spuneai că sunt fotoșubate, ți-au mai scris? Sau mai zis ceva? Da, mă. Făceam și eu un live cu ăștia și m-au luat ăștia de la Canal D să vin să vorbesc cu nebuna asta, dar uite-te și tu, s-a îmbrăcat în verde să mănânc ceva ca să moară mama. Ca hiena. Ce voia? Stați să vă spun. Mi-a zis că... Băi, trebuie să mai slăbesc și eu puțin, băi. Să fiu mai pe placul Costela. Deci credeți-mă... Hai de capul meu. Așa și... pielea... E în direct, mă, fătălăule. Unul pe aici, nu știu care zice. Așa este. Tu nu ar trebui să dai curs... Sunt niște invidioase, te-am mai explicat aseară. O să le las până viața lor. Că sunt niște invidioase și nu au ce să facă ele. Asta a fost singura care te-a luat mai dur așa? Bă, dar zi, mă. Ia ziceți, mă, ce fac cu Costela asta? Ziceți ceva pe aici, voi, ca să audă la voi. Ești așa vedetă. M-am aranjat și eu fine. Îmbrăcat și eu la 4 ace după moda lui Versace. Ei dat blog? Deci de atunci tu nu m-ai iubit? De un an și jumătate? Nu, pentru că nu v-am zis cum e treaba. Eu am adus de prietenul meu cum aș mă. Și pentru că
am aflat asta. Da. Păi și de ce nu ți-ai făcut viața între timp? Ia uite mă, 1400 de produitori. În dragoste atât de mult. Băi, voi știți mă cum e aia mă cu dobândă la dobândă? Aici e, uite, când ești Andrei Versace, ai înțeles? Aici e cameră la cameră, la televizor. E nebunie aia. Să ce nervos, mă, îți dai seama, m-a deranjat ăștia, eram și eu la un șpriț corect. Până cu scopul și durata vizitei, eu cum să pot așa ceva? Ea te-a zis ție cum Da, și la vizitei? eu am zis, nu, hai să vin frumos, să spun de ce am venit, de ce? Păi ce face? Băi, eu la televizor, dar nu... Doamne, pătrună, de scopul și durata vizitei. Tu mă iei pe mine așa? Stai că care te Stai că te-ar dau scopul și durata vizitei. Acum, de ce am venit? Că mă pun așa, mă pun cea de telefon. Era colegiei, era lumea care trecea pe sau, deci nu o să putem. Nu e frumos, așa cu violența. Nu e bine. Ce faci? Da, da, totuși, eu așa am considerat atunci. Trebuia să zici frumos și O să faci. pleci, te maturizezi, dar uite de acolo, nu ai treaba la mare mică. Auzi mă, că să nu mai amestec, să nu mai amestec gumă? Ba da, mă, eu amestec gumă. Nu e bine? Păi așa... Păi, cu costela nu-i problemă, poți să amesteci gumă. Foarte mult. Foarte bun. Îmi vizitează prea mult profilul. Aoleu, îți apare acolo cine vizitează profilul Nu, și... dar apare și cred că dacă nu am mai multe like-uri de la el. Au. Da? Nu, sunt sigură. Deci crezi că e fanul tău? Eu sunt că e fanul numărul A venit aici în a treia zi de weekend. Da, și stai mă cu mine. Vedem ce mai ieși, dacă e ceea ce sper că Dar săptămâna asta, uite, telespectatorii sunt alături de tine și uite, ne-au trimis și mesaje la numărul nostru de WhatsApp. Haideți să vedem unii dintre ele. Te pup, Costela, ești cea mai frumoasă din România la ora actuală. Te ador. Mă pup, salutări. e cea mai frumoasă la actuală. România! Răspunzătoare. Ce zici? Care a făcut-o? Corespunzător. Cât de cât stil. Cât de cât cu stil. Uite că ai început să ai succes la bărbați, fără să-ți dai seama. Adică poate nu sperai la chestia asta. Aseară, credeți-mă că mi s-a bucat să telefonul băiat după băiat, mă sună, băiat după băiat, mă sună. Auzi mă, o sună pe asta băiat după băiat. Mă, să mă, oară mă, cine nu? Mergem împreună până la bancomat, asta e tot. Până la bancomat? Mergi cu mine. Haide mă. Hai mă, vină încoace. Ce grăbești? Hai, mergi, Romică. Stai așa, stai. Stai. Trage, Romică, hai. Hai mă, vină încoace. Hai. Îți. Mergi și noi frumos în platou. Bine, te-am dus la bancomat. Cum? Ăsta e bancomat. Gata. Gata, hai, intră. Gata. Așa, mămică, vină cu mine. Hai, Romică, vină cu mine. Nu mai mă, las că-l țin eu, mă duc eu cu telefonul. Ce? Gata. Păi eu vă arăt tot, mă, voi sunteți nebuni la cap, vă arăt tot cum se intră în direct. Se fac niște lucruri. Hai bă, dați pe canal de nebunilor.